vorbesc cu tine, mă! Dă-te, dai tu micul de ăla, băgăm! Iar mă, că nu... Vezi că fuge! Băi, nu fug, ieși de aici, că nu fug, ți-am zis! Băi, m-ai necat! Prezentați documentele! Băi, omule! Prezentați documentele! Băi, omule, înțelegi că m-ai necat? Prezentați documentele! Conflictul dintre taximetriști și poliții se pare că este unul cu vechime, iar scandalul începe de fiecare dată din cauza mașinilor care staționează neregulamentar în fața unui centru comercial din zona Tomis 3. Șoferul nervos l-a amenințat pe agent după ce omul îmbrăcat în haina statului a folosit spray-ul din dotare și a încercat să-l încătușeze. Băi, ți-am zis că nu vreau să vorbesc cu tine! Băi, putea mea! Băi, băi, m-a luat pușcărea de-a te spart! Bă, mea! Băi, am zis că-i dau buletinul! I-am zis că nu vreau să vorbesc!